Salutare prieteni și bine v-am pregătit la un nou episod. De data aceasta am uitat să mai fac videoclip când s-a băgat update-ul. Da, băieți, și vreau să vă arăt ce minunăție am astăzi. S-a băgat și update-ul. Stați că nu dă și asta. S-a băgat și update-ul și suntem la Brawl Pass la level 16. Și am făcut toate amenzimurile și vreau să vă arăt o minunăție ce mi-a picat mie săptămâna bine, cred, da? Și ghiciți ce mi-a picat mie, deja cred că știți toată lumea. Da, băieții, o să vă las un pic să vedeți, să vă... Da, este rang 13. Deci, este minunăția de ieri. Cum băieții să ne pice vineri, ieri, că s-a băgat și update-ul. Sâmbătă s-a băgat update-ul, da, sâmbătă. Și i-a picat pe sâmbătă de ziua lui. Da, băieții, dacă vreți să scrieți în comentarii la mulți ani, eu vă bine așa. Astăzi, pentru că a fost și o sărbătoare foarte bună, am făcut 14.000 de trofee. De când n-am făcut, dar am uitat să mai fac videoclipul. Am luat ieri bănuții și acum trebuie să fac 15.000 de trofee. Să vedem, deci o să luăm vorba și hai să trecem la bătaie. Asta, scuzați, spunem la boss fight. Că îți de bea la master, vreau să bată. Adică la master, nu chiar să fac să nu, deci să ne băgăm cu pam. Și hai să... Da, băieți, o să opresc un pic la videoclipul și... Nu! Am revenit. Avem lag. Scuzați, băieți. Am avut un lag, ne-au scos din server. Stați că m-am omorât. Avem un lag de... Ne-au scos din server și am oprit un pic să văd ce are și... Tu vezi cum am numerele? Tu vezi? Like, ia uite. Hai, observi? What the hell, bro? Macarela. Băieții, nu știu ce vede prietenul meu. Apoi nu mai e numere. Ignorați desfăra mea, adică prietena mea, făsură, cum vreți să-i voi spuneți că mă deranjează în fiecare zi. Și scuzați că n-am mai postat niciun videoclip. Am avut și eu să... Vezi care e power, care nu are. Da, pe ce să lăsăm? Strică, nu mai mica viața. Aoleu. Eu număr, eu n-am murit până acum deloc. Dar urmează să fie. La Insane, ce mai vine după aceea, boss? După Insane, acum avem eu am ajuns la Insane 2, dar nu mai pot să fac. Ai dreptate, e greu de bătut Insane. Bulul ăsta vrea el power, deci nu știu. Știi că l-am luat eu prima power, că le dau de la departe și dau bine. Băieți, și avem un nou abonat, Marian. O să fac și o promovare astăzi, nu o să vă zic la cine fac promovare. O să așteptați la sfârșitul episodului. Dacă vrea cineva să apară în episoade, intrați în clanul Mafia și o să vă arăt care este. Ai luat și tu un power? Da. Ai luat power, care ai grijă să nu mor. Nu mor, că dau de la distanță. Aoleu, stai că era să mor. Ai grijă să nu mor. Sperăm că ne auzim. Dacă se aude, băieți, în comentarii spuneți-mi. Da, băieții, am picat o echipă proastă, nu chiar o proastă. Bulul acela n-a făcut nimic la meci. Spune și tu, o juca bine măcar? Nu știu, dar trebuie să mai băgăm unul. Haide, să fie blănauă. Deci hai să vă arăt clubul. Am făcut eu o mică
Ignorați. Deci eu am făcut clownul, bun venit, am zis. Asta. Este prieten, tot prieten, da? Deci, dacă vreți să intrați, scrieți Mafia, suntem 6. Dacă scrie Sebi, Cornelius, Elian, intrați. Dacă nu scrie Sebi, Cornelius, Elian, Mijaro, Marian, Fan, Cristiano, nu, intrați. Care sunteți abonați? Așa. Stați. Da, hai și să mergem. Da, băieți, eu îl iau pe Crow. Uite. Sau hai pe Tom, că am dat mai bine. Cum să mă uit 30 de gemuri? Lasă. Ia pe Shelly. Iulie cu Shelly. Deci băieți, o să continuăm când suntem băgați în aici, pentru că este foarte mare găsire. Da, ready. Băieții, am dat ready. Hai și să începem. Iarăși am prostia aia. Minunat. Ai grijă cu... Dacă ar fi un lac să rămâi cu 1000 HP. Dacă ar fi un lac să rămâi cu HP-ul ăsta să nu mai îți dea nimic. Nimica, Iulie? Nu. Ignorați. O să tai. O să tai partea Pune un asta. pic de pauză. O să revenim după o pauză că merge în lag. Deci, Ia uite-te. Vedeți? Pune-te undeva. Așa. am revenit băieții. Scuzați-mi să lăguit și iarăși trebuia să facem, să ne băgăm. Nu ne-am băgat, dar mi s-a lăguit iarăși. Asta e mare problemă. E eroare față. Umară, bă, dacă vreau să mă pușcă. Nu să stăm pe aici. Nu mai ghevrezi. Am picat cu flare. 9 HP. Cred. Ia 9 HP. Dar am murit. Că mai... Vorbește mai română, nu? Lasă că te-am murit. Lasă că te-am pușcă și ăla. Are engleză pe la colțul gurii, română pe la colțul gurii. Dar știi că noi nu jucăm la Nisei, noi jucăm la Expert. Știai? Expert jucăm? Da, mă, da, uite, challenge Expert. Că nu mai dă Zicea că o băgui super serie. Hai că-l batem, hai că-l batem. în meciurile alea că nu s-a tras să omorât ce lag la tot. Ai dreptate. Știi cum ar trebui că la trio, băieții am jucat 24 de grevuri într-o zi. Și știi câte mi-a dat la Brawl? Numai 250 și meritam 500, mă gândesc. Și vezi? Ia bătit. 40 HP. Că a intrat. Du-te la picioacă. Zic că noi trebuie să-l omorâm că suntem la expert, băi. Zic, prietenul ăsta, la expert. Da! Să-mi bat piciorul. Să-mi bat piciorul. Hai băieți să facem și o promovare. Încă nu știu. Dacă nu mai vrea să-mi ia. Hai să dau un link și ne vedem când facem o promovare și ne jucăm iarăși la boss fight. Deci hai că am dat live. Hai și să vă arăt la cine fac promovare. Ia uite-te un pic. Iertați un pic, dar să se uite la ceva. Gata băieți, hai să trecem și la o promovare. Așa, unde este YouTube-ul? Așa, ignorați că este sora mea mai mică. Cu mutraia. Bine băieți. Și eu să mă dau pe... Așa, scrieți. Așa, pentru început scrieți Marian
Marian Gamer Hacker. Hacker așa și intrați aici. Și este... Hai să intrăm la poza lui de profil, nu putem. Așa, au făcut episod, deci să intrăm la un episod alt acum un an. Să intrăm acum un an în episodul. Să dă mai tare. Sau zice. Poate o să rămâne socați. La propriu. Fiți atenți. Da, să vedem. Ce o picat, să vedem. Scuzați. Facem un pic să ridicăm pentru că... Ne jucăm pe fața. Așa, nu, da. Dacă vedeți bine... Atenți. O picat Leon. Bine, stați puțin să încercuiesc. Pensula. La băieții a picat Leon, așa, bravo lui. Mulțumim, nu cred dacă și-a recuperat contul, nu mă interesează. Da, băieții, cred că v-a plăcut și acest episod. Nu uitați să dați un like, să lăsați un subscribe și ne vedem data viitoare cu un nou episod. Da, băieții. Pa, pa!